Bună ziua, dragilor! Acesta este un videoclip să vedem, pentru cei care vă aflați în relație, ce schimbări vor avea loc în următoarele 3 luni de zile în relația voastră. Aveți 3 variante. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele 3 cu care considerați că rezonați mai bine. O să vă las câteva momente să vă hotărâți. Bun, sper că v-ați hotărât. În cazul în care nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă. Să vedem pentru cei de la prima variantă ce schimbări vor avea loc în relația pe care o aveți. Chiar vor fi schimbări aici la voi, din câte se vede, dar să sperăm că vor fi și bune. Haideți să vedem. Ce schimbări vor avea în loc în relația voastră în următoarele 3 luni de zile pentru cei de la varianta numărul 1? Văd că finalul totuși este unul fericit, ceea ce este foarte bine. Haideți să vedem ce schimbări vor avea loc în următoarele 3 luni de zile pentru cei de la prima variantă. Bun. În primul rând, vă spun că aici există o situație de trio. E adevărat că nu pentru toate cazurile, dar în mare majoritate aș putea spune și aș putea spune destul de clar că este o situație de trio. La voi nu știu dacă neapărat toate aceste schimbări vor avea loc în 3 luni de zile, dar pentru majoritatea, adică pentru o parte dintre voi, nu pentru majoritatea, de cele 3 luni se cam fac 4. Pentru alții, aceste schimbări vin foarte repede, poate să fie 4 zile, 4 săptămâni, da? Maximul de 4 luni, dar cu siguranță aceste schimbări vor avea loc. Aici când spun, da, există o situație de trio, există, poate unii dintre voi știți, poate alții nu știți, această persoană, dacă cumva mai este căsătorit, căsătorită, se gândește într-adevăr să renunțe la acea persoană, să renunțe la acea căsătorie pentru voi, însă în acest moment nu știe cum să facă, nu știe cum să procedeze. Încearcă, să zic așa, să pună un pic lucrurile pe o linie de plutire atât cât se mai poate, dar e destul de greu și destul de complicat. Această persoană are sentimente pentru voi, vrea să fie cu voi, dar în acest moment, din diverse motive, nu poate. În sensul că probabil sunt copii la mijloc, probabil au anumite lucruri de împărțit, nu știu. E ceva care încă ține această persoană pe loc în această căsătorie. E posibil ca în următoarea perioadă să vină la voi și să spună: eu nu mai pot așa, eu nu știu cum să fac față acestei situații pentru că este destul de greu să mă împart între două persoane și aș vrea să luăm o pauză sau aș vrea să facem ceva încât să nu mai fiu atât de mult stresat pe tema asta sau stresată. Bineînțeles că nu o să vă pice bine această situație, pentru că n-are cum să vă pice bine, dar nu durează mult și vine înapoi la voi, pentru că din moment ce vă iubește, clar nu poate să stea departe de voi. Doar că
preferă să facă treaba asta, chiar dacă nici el sau ea nu se simte bine că face acest pas, dar efectiv se simte obosit-obosită, se simte că nu mai poate, nu știe direcția în care să o ia, ar vrea să vină spre voi, să fie doar cu voi, dar se gândește în același timp, v-am spus, dacă există copii sau ce există la mijloc și nu știe. Trebuie să-i dați un timp de gândire, un răgaz de gândire. Răgazul de gândire nu va fi unul foarte mare, așa cum v-am spus. E ceva legat de 4 puncte sau de o dată de 4, după care această persoană revine la voi. Se hotărăște pentru că e adevărat că încearcă să rezolve cumva problemele luând o pauză cu voi, dar în același timp nici nu poate sta fără voi. Deci alege o variantă care oricum nu îi poate face față. Bineînțeles că în momentul în care vine la voi și vă spune astfel de lucruri, să luați o pauză sau chestii de genul, aveți impresia că v-a mințit, că toate acele vorbe frumoase pe care vi le-a spus n-au fost decât o minciună, aveți impresia că vă trădează și că nu ține la voi și așa mai departe. Dar nu trebuie să vă faceți griji pentru că, v-am spus, situația nu este așa, această persoană ține la voi, doar că în acest moment nu știe drumul pe care să apuce. Dacă vă gândiți că poate și-a găsit pe alta sau poate că se... sau pe altul sau poate că se întoarce înapoi la familie, nu, se întoarce la familie, dar doar pentru a gestiona situația, nu pentru că ar mai exista sentimente, nu pentru că acea căsnicie va mai putea funcționa mult timp de acum încolo. Cât de curând acea relație se va termina definitiv. Bineînțeles că vă veți simți învins sau învinsă în această situație, pentru că probabil v-ați făcut destul de multe speranțe în legătură cu această persoană, v-ați făcut destul de multe vise în legătură cu această persoană și acum aveți impresia că nimic din tot ceea ce vă doriți voi sau din visele pe care le aveți nu se va mai putea realiza. Dar trebuie să stați liniștit, liniștită, pentru că această persoană se va întoarce la voi și totul va fi mult mai bine. În momentul în care se va întoarce la voi, va veni direct cu inelul. Da? Nu va mai fi doar că hai să fim împreună. Zice, nu, am pus capăt și vreau să o iau cu tine de la început și să mergem exact pe drumul care trebuia să mergem fără să ne oprim. Deci pentru cele care ați ales varianta 1, chiar dacă urmează această perioadă puțin mai grea, o perioadă în care e posibil să vă separați sau să vă distanțați, pentru unii poate să fie separare, pentru alții doar distanțare, așa, e o perioadă doar temporară, nu definitivă, această persoană se va reîntoarce la voi cu inelul și chiar veți fi împreună. Relația voastră este o relație destinată, este o relație protejată de divinitate și indiferent cine ce-ar încerca să facă, nu va reuși să-și ducă la bun sfârșit toate acele intenții negative. Aici este bine ca persoanele care știu că au anumite afecțiuni, în momentul în care vine această persoană și vă spune, știi, vreau să luăm o pauză sau se poartă mai rece cu voi, nu o să vă pice bine, dar trebuie să aveți grijă în primul rând de sănătatea voastră, pentru că unii dintre voi văd că aveți niște palpitații la inimă și e clar că trebuie să aveți grijă, pentru că altfel nu veți rezolva nimic. Trebuie doar să vă aduceți aminte că această persoană se va reîntoarce în viața voastră și totul va fi bine. Deci în următoarele 3 luni de zile, lucrurile, chiar dacă în acest moment merg mai, vi se pare că merg negativ, în maxim 3 luni de zile, așa cum am spus, pentru unele persoane în maxim 4 luni de zile, această persoană vine la voi și vă cere să fiți împreună pentru tot restul vieții, pentru că este o relație destinată, o relație karmică,
o relație care trebuie să meargă mai înainte. Aici, în această situație, aș putea spune că este vorba despre zodii de apă, aer, dar în același timp aș putea să spun pentru niște anumite zodii mai clare și anumit nume săgetător, pești, vărsător, capricorn, leu și chiar scorpion. Da? Cam astea sunt în acest moment pentru voi, pentru următoarele 3 luni de zile. Deci dacă deja s-a întâmplat această răceală sau s-a întâmplat această separare, înseamnă că mult mai curând deja vine spre voi. Acum depinde, pentru unii se poate să se fi întâmplat deja, pentru alții nu, dar maximul este între 3 și 4 luni de zile această persoană se reîntoarce la voi, ca și concluzie. Bun, cam atât am avut de spus pentru prima variantă. Sper că au fost informații utile și sper să vă și folosească ca să fiți mai liniștiți. Și am să trec la varianta numărul 2, să vedem și pentru varianta numărul 2 ce schimbări vor avea loc în relația voastră în următoarele 3 luni de zile pentru cei de la varianta numărul 2. Bun. Și la voi văd că situația este puțin complicată, dar să vedem dacă se termină totul cu bine și la voi. Hai să vedem cum va evolua sau ce schimbări vor fi în următoarele 3 luni de zile în relația voastră pentru cei de la varianta numărul 2. Aici tot, văd că totuși în unele cazuri se va termina cu bine, dar în altele să știți că nu. Depinde acum foarte mult și de voi și de cealaltă persoană, pentru că aici trebuie să se întâmple niște schimbări destul de mari, aș putea spune. Și depinde și de voi cât vă mai doriți la un moment dat această relație. Și o să vă explic de ce. În primul rând, aici vorbim despre o persoană, aș putea spune clar, anumite zodii și anume Capricorn, Leu, Pești, dar și zodii de aer. Astea sunt mai predominante, ca să zic așa. Bun. Aici vorbim despre o persoană care posibil să aibă independență financiară sau o persoană căreia să-i placă banii. Bine, acum banii ne plac la toți, dar depinde acum la fiecare în ce măsură. Pentru că această persoană nu e că neapărat îi plac banii pentru că vrea să fie o persoană bogată, vrea să fie o persoană care își permite orice, oricând, ci mai mult pentru că are niște vici. Această persoană ori joacă jocuri de noroc, ori îi place să umble din ușă în ușă, da? Să aibă multe amante, ori îi bea foarte mult. Deci nu e că este o persoană care dacă are bani și pune accent pe ei. Nu, are bani ca să-și satisfacă viciile. Da? Voi sunteți o persoană cu destul de multă intuiție, doar că vă simțiți oarecum legat de această persoană și ar fi bine să știți să puneți piciorul în prag dacă vreți să aveți o situație bună. Din câte văd, aici ori că unul dintre voi este căsătorit, ori că
voi mai aveți o oportunitate de a fi cu cineva, doar că din cauza că vă simțiți legat, legată de această persoană, să nu mai vedeți și pe altcineva. E bine să vă gândiți destul de mult și destul de bine pe cine vă doriți și de ce vă doriți o anumită persoană, pentru că până la urmă riscați să rămâneți fără amândouă sau riscați să rămâneți cu această persoană plină de vicii. E clar că rămânând cu această persoană plină de vicii, nu e că veți avea o viață foarte, foarte frumoasă și chiar la un moment dat veți regreta faptul că ați ales această persoană. Această persoană, în momentul în care voi vreți să vă despărțiți de el sau de ea, nu o să accepte, o să vină la voi și o să vă promită, dar lasă că îți demonstrez că nu o să mai joc la jocuri, nu o să mai beau, nu o să mai merg la femei, nu o să, sau la bărbați, depinde acum, nu o să mai fac anumite lucruri, da? Dar sunt doar de moment și sunt doar minciuni pentru a vă ține aproape de el sau de ea. Alături de această persoană, vă spun clar, nu veți avea niciun viitor. În schimb, cu cealaltă persoană nouă care vine spre voi, pe care probabil deja o cunoașteți, dar poate că, așa cum am zis, vă simțiți legat, legată de persoana cu vicii, nu i-ați dat nicio șansă sau și dacă i-ați dat vreo șansă, i-ați spus la un moment dat, știi ceva, la revedere. Bun. De asta v-am spus, aici în unele cazuri, unele dintre, dintre voi sau unii dintre voi sunteți căsătoriți, probabil vă adânciți foarte mult în muncă pentru că nu știți pe cine să alegeți, însă gândiți-vă bine pentru că această persoană nouă care e în viața voastră sau care urmează să apară este o persoană de la divinitate. Este o persoană care divinitatea o trimite în viața voastră pentru a face dreptate. Dacă până acum ați suferit că ați fost căsătorit sau căsătorite cu această persoană plină de vicii, acum vine reversul medaliei pentru a fi și voi fericit sau fericită. Dar astea sunt lucruri pe care, chiar dacă divinitatea vi le trimite în viața voastră, voi trebuie să hotărâți. Nu poate hotărâ divinitatea la nesfârșit pentru voi. Această persoană care spun că e o persoană, posibil să fie o persoană nouă, nu e chiar o persoană nouă, este o persoană pe care voi poate ați cunoscut-o în tinerețe, o persoană pe care n-ați mai văzut-o de foarte mult timp, dar e o persoană care vine la voi cu un mesaj. Poate vă face un mesaj pe Facebook, poate vă dă o cerere de prietenie, că v-a găsit contul și de acolo, ușor, ușor, lucrurile să avanseze. Doar că, atenție, că și acea persoană poate să fie într-o relație sau chiar căsătorită, și să nu aveți astfel de probleme. În relația lor nu mai merge, doar că și ei trag unul de celălalt. Hai să totuși să rămânem împreună, să vedem dacă mai putem repara ceva sau nu mai putem repara. Sau această persoană nouă care apare în viața voastră e posibil să aibă 2 copii. Și atunci ei să rămână împreună doar de dragul copiilor, nimic altceva. Acum, e clar că depinde de voi cum veți ști să gestionați situația, pentru că, așa cum am spus, aici sunt cazuri unde sunteți căsătoriți și voi și cealaltă persoană, dar sunt cazuri unde doar unul dintre voi este căsătorit. Și trebuie să știți să gestionați această situație. Bineînțeles că urmează schimbări în viața voastră. Pentru unii dintre voi e posibil și apariția unui copil acolo unde se mai poate, bineînțeles. Această persoană în acest moment este departe de voi, este la distanță de voi. N-are importanță distanța dacă e mai mare sau mai mică. Să zicem că e o distanță mai mică și poate veni inclusiv călare, da? Dar în același timp poate să fie și o distanță mai mare unde are nevoie de avion. Această persoană o să vă trimită mesaj scris, indiferent că e mail, indiferent că e pe Messenger, indiferent că e pe WhatsApp, nu știu, pe diferite rețele de mesagerie, unde se pot face mesaje și de acolo ușor, ușor lucrurile să... Voi aveți deja, gândiți oarecum, probabil deja de această persoană și aveți
Aș putea spune că atunci când vă gândiți la această persoană, e o anumită fericire pe chipul vostru, e o anumită aură pe care voi o aveți când vă gândiți la persoana respectivă. Sunteți o persoană foarte visătoare, o persoană care visați la lucruri frumoase, o persoană care aș putea să zic că vă găsiți liniștea și gândurile mergând în natură, plimbându-vă în natură. Știu că acum este o perioadă destul de grea de a merge și a vă plimba în natură, dar atât cât puteți să faceți acest lucru, faceți-l, pentru că vă ajută să vă adunați gândurile și să știți exact ce vreți să faceți pe mai departe. V-am spus, dacă rămâneți lângă persoana cu vicii, nu veți avea face altceva decât să suferiți în continuare. Dacă luați hotărârea să vă separați, problema e că aici hotărârea trebuie să o luați voi și să știți să puneți piciorul în prag și să fiți hotărâți sau hotărâte. Nu că astăzi zic da, fac această schimbare și mă despart și mâine când vine și vă plânge la ușă că vai că o să facă și o să dreagă și o să vezi ce schimbări o să facă, voi cedați iară. Pentru că văd că asta s-a întâmplat până acum și asta se va întâmpla în continuare. Dacă voi nu știți să puneți punct, acea persoană nu pune punct pentru că îi convine să fie cu voi, că probabil este și acea parte financiară de care are nevoie pentru băutură și chiar dacă n-ar exista acea parte financiară de care are nevoie pentru viciile pe care le are, dar îi convine pentru că poate că voi stați și l-ascultați sau o ascultați, voi îi gătiți, îi faceți curățenie și așa mai departe. Și omul simte un oarecare confort și nu are de ce să își dorească să plece de lângă voi și să nu mai fie cu voi. De asta vă zic, aici hotărârea stă în mâinile voastre. Depinde doar de voi cum vreți să vă gestionați viața pe mai departe. De asta v-am spus, această etalare, varianta numărul 2, are două opțiuni. Se termină, ori rămâneți cu persoana cu vicii și veți avea de suferit, ori veți lua hotărârea și veți rămâne cu cealaltă persoană unde veți fi fericiți. Decizia vă aparține, dragilor. Eu cam atât am avut de spus pentru varianta numărul 2 și am să trec la varianta cu numărul 3. Să vedem ce putem afla și pentru cei de la varianta cu numărul 3. Ce schimbări vor fi în relația voastră, celor de la varianta numărul 3, în următoarele 3 luni de zile? La voi chiar în 3 luni de zile se întâmplă anumite evenimente. Vom să vedem cum se vor termina aceste evenimente. Ce schimbări vor avea loc în următoarele 3 luni de zile pentru cei de la varianta cu numărul 3. Ce schimbări vor avea loc în următoarele 3 luni de zile pentru cei de la varianta cu numărul 3.
Bun. În primul rând, aici vorbim despre o legătură karmică. Eu cred că în această situație vorbim despre persoane care poate într-o altă viață s-au întâlnit, au avut o oarecare relație, iar acum în această viață trebuie să se reîntâlnească și să învețe fiecare câte ceva de la celălalt sau poate chiar să rămâneți împreună. Dar rămasul ăsta împreună e destul de incert în acest moment. În următoarele 3 luni de zile, schimbări foarte mari pentru a fi împreună nu prea văd. Din contră, aș putea spune că această persoană, în primul rând, este o persoană mai mare decât voi, dar nu neapărat. Poate să fie și o persoană care este de vârsta voastră, dar sau în același timp să fie o persoană care este șef, șefă sau are propria sa afacere. Este o persoană cu multă intuiție, dar care uneori nu dă ascultare intuiției pentru că consideră că poate să facă ce vrea, când vrea, cum vrea și cu cine vrea. Această persoană, dacă a existat deja în viața voastră și să zicem că v-a trădat sau v-a mințit cu ceva sau v-a înșelat, asta nu înseamnă că nu o va face din nou. Asta nu înseamnă că dacă această persoană s-a reîntors la voi sau, nu știu, sau va urma să se reîntoarcă la voi, va veni cu gânduri mult mai clare, mult mai sincere și așa mai departe. Nu, această persoană o să vă trădeze din nou. Voi continua cu varianta numărul 3, pentru că nu știu de ce, dar mi s-a întrerupt. Așa cum am spus, aici sunteți persoane cu intuiție, dar uneori nu dați ascultare acestor intuiții. Este bine să cam dați ascultare intuiției, pentru că intuiția nu dă greș. Este bine să vă focusați mai mult pe voi decât pe cealaltă persoană. Aici la voi lucrurile se întâmplă chiar în 3 luni de zile. Au loc destul de multe schimbări. Va fi și soare și nori. Această persoană va trăda deja și să știți că asta nu înseamnă că în următoarele 3 luni de zile nu o să vă trădeze din nou, indiferent prin ce mijloace a fost acea trădare. Alături de această persoană veți avea parte de un conflict, chiar dacă acest conflict este doar verbal, în unele cazuri va fi și cu violență. Voi știți acum fiecare dintre voi dacă este cu violență doar verbală sau și fizică. Aici aș putea vorbi despre zodii din zodia Gemeni, Leu, Pești, dar în același timp și zodii de Aer și chiar Berbec. Capricorn, văd că mai avem, deci sunt mai multe zodii. Probabil că sunteți foarte multe persoane care ați ales varianta numărul 3. Aici să știți că voi aveți două opțiuni. Vă gândiți deja că aveți două posibilități. La voi, în primul rând, vine o persoană care vine cu tot felul de lucruri, de promisiuni, dar de care nu se va ține de cuvânt, și o altă persoană alături de care puteți fi fericit sau fericită și să ieșiți victorioși din toată această situație. Depinde acum la cine veți da ascultare. Această persoană, din moment ce v-a trădat odată, așa cum v-am spus, vă va trăda și a doua oară, și a treia oară, această persoană aș putea spune că încă mai caută să vadă dacă într-adevăr să vă aleagă pe voi sau să aleagă pe altcineva. Veți avea destul de multe nopți nedormite. Este posibil ca 9 ore să aflați anumite lucruri despre persoana respectivă sau
să vedeți pe rețelele de socializare ceva despre persoana respectivă și nu o să vă pice tocmai bine, sau chiar persoana respectivă să vă spună că, de fapt, voi în viața acestei persoane ați fost doar din interes sau doar că n-a avut cu cine sta de vorbă și a stat cu voi și așa mai departe. Adică nu că și are sentimente față de voi aici și, în acest caz, sentimentele sunt destul de puține. Aș putea să zic că a existat oarecare pasiune la un moment dat, dar nu că a fost o situație foarte, foarte bazată pe sentimente. Voi poate ați gândit la un moment dat problema de căsătorie cu persoana respectivă sau de făcut o uniune mai stabilă, însă persoana respectivă nu s-a gândit niciun moment la așa ceva, nu și-a dorit niciun moment așa ceva și nu e că își dorește în acest moment așa ceva. Poate că după cele 3 luni de zile, peste 5 luni, peste 6 luni, gândește lucrurile diferit. Dar acum, în următoarele 3 luni de zile, nu. Oricât fugiți de această persoană, această persoană se reîntoarce în viața voastră. Chiar dacă voi spuneți acum, nu, punct, și nu mai vreau să știu nimic despre persoana respectivă, pentru că m-a mințit, m-a trădat și așa mai departe, dar oarecum tot aflați ceva la un moment dat despre persoana respectivă sau, nu știu, sau vă face un mesaj sau tot felul de lucruri de genul ăsta. Deci nu aveți cum să scăpați în aceste momente de persoana respectivă, oricât ați vrea voi. Aici v-am spus, e o situație karmică, o situație din care voi aveți anumite lucruri de învățat și să știți cum veți acționa pe mai departe după cele 3 luni de zile sau cele 5 luni de zile în care aveți anumite lucruri de învățat. În următoarele 3 luni de zile, cu siguranță veți avea lucruri de învățat și veți ști cum să gestionați situația, iar în următoarele 9 luni de zile aș putea să spun că la voi se pune foarte mult accentul dacă veți mai fi împreună sau nu vreodată. Dar în următoarele 3 luni de zile nu se anunță nimic în acest sens. Situația este destul de incertă. S-ar putea peste 9 luni să se schimbe situația sau să fie o ruptură definitivă. Această persoană este posibil să fie la distanță de voi. Este o persoană care probabil este o persoană risipitoare, o persoană care caută tot felul de anturaje de persoane în jurul ei sau a lui, cu parte financiară, de unde poate avea de profitat, de unde poate, da, zicea, păi vorbesc cu ăla sau mă întâlnesc cu X, cu Y, pentru că, nu știu, îmi cumpără un ceas sau îmi cumpără un lănțișor sau îmi cumpără nu știu ce sau mă duce la restaurant sau, deci e cu beneficii, da? E o persoană care caută relații cu beneficii, nici de cum bazată pe sentimente. Primiți destul de multe vești, însă bune, doar că nu le dați foarte mare importanță. Preferați să vă agățați în continuare de această persoană, cu toate că v-ați agățat deja de această persoană destul de mult timp, dar nu se schimbă nimic și mergeți așa în continuare. Acum, e clar, depinde de voi dacă veți continua așa sau veți pune punct și vă vedeți de treaba voastră. E bine să ieșiți în natură dacă aveți această posibilitate, pentru că văd că sunteți persoane care, atunci când vă plimbați în natură, vedeți, cum se zice, luminița de la capătul tunelului, aveți idei noi prin care puteți să faceți schimbări în viața voastră. Veți trece prin momente, așa cum am spus, destul de grele, veți simți că totul arde în jurul vostru, dar depinde de cum veți ști să găsiți soluția acelei probleme și dacă soluția stă să vă plimbați pe malul mării și aveți această posibilitate, este bine să faceți și acest lucru. Este bine să fiți atenți la păsările care se apropie de voi, pentru că sunt niște semne divine. Este bine să fiți atenți la vise, pentru că și prin vise vi se transmit anumite lucruri. Este bine să fiți atenți la cifrele 1, 2, 3 și 4 și combinații de astfel de cifre, pentru că vă spune
cum va continua această relație sau dacă mai are vreun sens să mai continuați voi această relație. Găsiți soluția corectă pentru voi, indiferent care este aceea, dar v-am spus, în următoarele 3 luni de zile nu văd schimbări pozitive în relația voastră. Poate după cele 3 luni de zile lucrurile se mai schimbă, dar în următoarele 3 luni de zile nu veți avea parte decât de dezamăgiri, de conflicte destul de dure. Și aici vorbim despre persoană cu care v-am spus, ori că ați fost căsătoriți, căsătorite, ori că ați avut intenții de a fi stabil cu persoana respectivă. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru varianta numărul 3. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat, sper că au fost informații utile și vă doresc o zi frumoasă în continuare. La revedere!